Vedeți acum metoda cea mai simplă de extragere a microchipurilor din Coca-Cola. Că ziceați că Georgescu bate câmpii. Priviți cu atenție. Se toarnă Coca-Cola într-un recipient de plastic și se adaugă oregano. Oregano de cea mai bună calitate. O cantitate generoasă de oregano. Se agită foarte puțin, o să vedeți, și se pune la frigider. Aici este după ce am scos-o de la frigider. Coca-Cola este răcită, deci, la o temperatură aleatorie. Se toarnă în pahar. Se lasă la decantat. Și să vedeți ce apare pe fundul paharului. Priviți!